Această rugăciune este pentru toți cei ce o ascultă și o grăiesc împreună cu mine. Tot ce îți cer este să asculți această rugăciune până la sfârșit, să te rogi cu încredere și cu speranță în Dumnezeu și să lași totul în grija Lui. Și acum să ne rugăm. Doamne Sfinte, Cel ce Te-ai arătat nouă și Cel ce binecuvântezi pe cei ce se roagă Ție, pleacă, prea bunule, astăzi urechea la ruga mea, căci cu încredere neclintită caut către Tine și îți cer îndrumare și mângâiere. Stropește-mi, Sfinte Hristoase, sărmana inimă, cu roua cea dulce și plină de viață a harului Tău. Dă-mi, Doamne, astăzi putere și credință ca să pot face voia Ta și fii alături de mine în toate câte mă încearcă. Eliberează-mă de toată îndoiala și neîndrăzneala și luminează-mi mintea și gândul ca să mă pot bucura de darul vieții și de această zi în care m-ai învrednicit să ajung. Stropește-mi, Sfinte Hristoase, sărmana inimă, cu roua cea dulce și plină de viață a harului Tău. Dă-mi cuget bun, cuvință și aducere aminte, curățenie sufletească și ascultare. Dă-mi înțelegere și răbdare, voință biruitoare, dar și blândețe. Ferește-mă de ispite, de oameni vicleni, de focul patimilor trupești și de slăbiciunile sufletului, în fața tuturor primejdilor ce mă pândesc. Stropește-mi, Sfinte Hristoase, sărmana inimă, cu roua cea dulce și plină de viață a harului Tău. Și nu mă lipsi astăzi, Doamne, de bogăția arătată de Tine celor ce bine fac înaintea Ta, ci cu iubirea Ta înconjoară-mă și ajută-mă să răzbat în fața tuturor greutăților într-un sfânt numele Tău. Și izbăvește-mă de toată neștiința și uitarea, ca să pot vedea cu ochi noi și curați frumusețea lucrării Tale pământești și să mă pot bucura de tot ceea ce Tu îmi dăruiești, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, prea bunule Stăpâne, acum, în preajma nașterii Tale, binecuvântează-mi, Te rog, familia, prietenii, pe toți cei dragi mie și pe toți cei ce ascultă acum această rugăciune. Arată-ne Tu o nouă putere a dragostei și a milei Tale și mântuiește-ne în sfintele sărbători și pentru anul ce vine. Fă, Doamne, să gândim și să trăim în lumina înțelegerii Tale, ca să-Ți putem cânta cu suflet curat slava. Nu ne orbi, Doamne, judecata,
astfel încât să nu ne mai amintim de cei mai săraci, mai bolnavi, mai singuri și mai fără de noroc decât noi, ci umple-ne cu bunătatea și cu sfințenia Ta, ca să le oferim alinare și să-i ajutăm după putință. Primește, Sfinte Duh, rugăciunea noastră de Crăciun și inundă-ne sufletul cu bucurie și cu speranță și cu iubire iertătoare față de toți greșiții noștri, astfel încât aceste zile sfinte să fie binecuvântate cu pacea și cu liniștea Ta. Și îți mulțumim Ție, Cel care Te-ai născut pentru a-i mântui pe oameni, pentru pâinea pe care ne-o pui pe masă astăzi, pentru toți oamenii minunați din viața noastră și pentru că, veghindu-ne mereu, cu puterea Ta ne ocrotești de cele rele. Găsește-ne, Doamne, în ziua Crăciunului, ca pe niște prunci ai Tăi, împreună cu toți cei bine au făcut înaintea Ta, lăudându-Te și cântându-Ți măreția și fericindu-ne de nașterea Fiului Tău, Cel Bun și fără de păcat. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Iartă-mă, Doamne, pentru tot ceea ce aș fi putut să văd și nu am văzut. Pentru tot ceea ce aș fi putut să aud și nu am auzit. Pentru tot ceea ce aș fi putut să simt și nu am simțit. Pentru tot ceea ce aș fi putut să înțeleg și nu am înțeles. Sfinte Stăpâne, Tu, Cel ce le știi și le măsori pe toate, Cel ce desparți lumina de întuneric și ocrotești pe cei ce se roagă Ție, iartă-mă acum pentru tot ceea ce aș fi putut să împlinesc și nu am împlinit. Pentru tot ceea ce aș fi putut să descoper și nu am descoperit. Pentru tot ceea ce aș fi putut să conștientizez și nu am conștientizat. Iartă-mă, te rog, pentru toată bucuria pe care nu am simțit-o. Iartă-mă pentru toată lumina pe care nu am lăsat-o să intre în sufletul meu. Iartă-mă, prea bunule, pentru toate visele pe care din teamă sau din slăbiciune le-am lăsat să piară. O, Doamne, iartă-mă pentru tot ceea ce aș fi putut păstra și nu am păstrat. Pentru toate cele pe care le-aș fi putut ierta și nu le-am iertat. Și pentru toate păcatele mele, știute și neștiute. Iartă-mă, Tu, atot iubitorule, și într-o mare milă Ta, eliberează-mă de toate cele grele ce mă apasă. Îmbracă-mă cu roa cea dulce a harului Tău și dă-mi putere să trăiesc departe de ispite și aproape de cei drepți, ce bine fac înaintea Ta. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu uita să împarți această rugăciune și cu alte persoane din viața ta.
și dacă nu ai făcut-o până